Ce fac, gata, nu? Da. De când n-am mai făcut live, mă jur pe viața mea, nici dacă mai știu ce să fac aici. Lasă intre toată lumea. N-am făcut live de luni de zile și nici nu vreau să fac, jur pe viața mea. Nici nu vreau să fac, vreau să dați mai întâi distribuiri, stau un minut, două să se strângă lumea. Pentru majoritatea oamenilor să înțeleagă ce... care este sensul vieții sau care este cu exactitate viața. Că vorbește mult, mult de tot lumea asta, nu știe cum să se lege de noi și să vorbească mult și să facă anumite sesizări pe care nu le stă nici în caracter, cel puțin. Dați distribuiri, frații mei. Nici nu mai știu cum să zic, să dați distribuiri de alea. Dați distribuiri ca să vadă nu România, să vadă indiferent de un posibil. Aștept să dați distribuiri, să fac puțină explicație pentru noi. Jur pe mama dacă fac explicație pentru nimeni. Fac explicație pentru liniștea mea, la frații mei și pentru tot neamul nostru sau oamenii care ne iubește, bineînțeles. Altfel nu prea se sesizez eu să aduc eu la cunoștință ce fac eu și ce nu fac eu. Fiecare om, 10 faci în viață, 10 plătești. Asta e viața. Dați distribuiri. Dați distribuiri, că nu cer pentru fală să am eu de-astea cu distribuirile. Dați distribuiri să vadă toată lumea. Să vadă cu adevărat cum e sensul ăsta al vieții. Că prea multă lume vorbește, că nu știu ce, că la, că chestii de genul ăsta. Aștept acum să intre lume. Și vă explic imediat. Vă pup pe toți să vă trăiască copiii. N-am făcut un live de distracție sau să mă distrez sau alea. În primul rând sunt și în doliu. Nu-mi permiteam în viața mea să fac live, pentru că sunt în doliu că mi-a murit vărul de 10 zile, 11 zile, Dumnezeu să-l ierte. Și cu scuzele de rigoare dacă nu salut pe ăștia noștri care ne respectă și ne salută, dar vreau mai întâi să se strângă lumea și durerea mai mare în sufletia mea e că lumea vorbește prea mult. Prea mult, prea mult. Din nimic face ceva, nu știu. Nu știu ce are lumea asta. Nu știu ce are, nu știu care e poziția lor la fiecare. Dă vorbește, zici că s-a născut în România numai poeți. Gen, Mihai Eminescu. Din nimic face metafore ăștia. Vă arăt eu acum imediat care e realitatea, care e viața. Suntem vaccinați, suntem majori, știm ce avem de făcut fiecare. Vă explic imediat despre ce și cum este vorba în toată discuția asta acum. Imediat vă explic eu, să nu mai înțeleagă nimeni lucruri de genul ăsta sau chestii de genul ăsta, ce vor ei să aducă la cunoștință. Ce s-a întâmplat? Vă zic imediat la toți ce s-a întâmplat. Să înțeleagă toată lumea că zici că în România, mă jur pe măicuța mea, cea mai mare avalanșă posibilă din lume. Ca să știți. Vă pup și eu pe toți, frații mei. Băi, în primul rând încep așa subiectul ca să înțeleagă toată lumea. Este vorba de fratele meu, de Aramis. Și pentru că e vorba de fratele meu, de Aramis, este urât din partea fiecărui om să vorbească mult și prost. Și să aducă la cunoștință că dintr-o simplă discuție amicală, ca majoritatea oamenilor să facă chestii de genul ăsta. Mamă, l-a tăiat pe Aramis, l-a omorât, că i-a tăiat mâna, că i-a scos ficatul, rinichiul, ce-a zis ei acolo. Terminați, mă, dreptului cu vorbe de-astea, că s-aud că a murit mama care mai e în viață. Dacă există și nici dacă s-a născut nimeni pe planeta asta,
să ne dea de cap vreodată pe pământul ăsta nou. Viața pentru noi și pușcării fix nimic, mă. Nu e mă tăiat, frate meu, nu e bătut, nu e maltratat, nu e nimic. Terminez dracului cu vorbele că e tăiat, că e omorât, că e nu știu ce și la la la. Terminez dracului cu fiecare care vorbiți. Îl pun pe frate meu acum în conferință să nu se rămână la nimeni, să nu mai vorbească nimeni. Vedeți-vă dracului fiecare de treaba voastră. Vedeți-vă fiecare de poziția voastră. În al doilea rând, că mi-e și jenă să dau numele la țiganii ăștia, tizmănar, la ei. Ce dracului sunt ăștia? A fost frate meu să stea de vorbă cu cineva ca să îl arvuneze pentru o nuntă, un botez. Și obligat au ieșit 50-100 drinci câți erau în restaurant. Și oamenii bine și-a făcut, de cât a stat de vorbă cu el sau l-a împins. Dar ce aduceți voi la cunoștință că-i tăiat, că-i omorât, că nu știu ce? Și vezi, mă, zbătul răză. Bă, să moară scumpa mea măicuță. Și toți frații mei să moară. Dacă există nimeni pe planeta asta să ne dea de cap. Pentru că viața e pentru noi fix pula. Eu îmi bag pula și în copii și în familie și în tot eu. În afară de brază și de morți. Nu știți, mă, că la noi să înțeleagă indiferent de om. Că era ceva grav, cum s-a auzit, că era tăiat, că era bătut, omorât sau alea. Bă, jur pe copiii mei și pe familia mea, mă jur. Nu să așteptăm până acum, cum au alertat ei toată poliția de ne-a băgat toți mascații pe noi. Dacă nu era luat și ăla din fășă. Dar nu e bine, nu e nimic. Ați nebunit? Vedeți-vă fiecare de treabă voastră, stai să încerc în primul rând. Să-l pun pe frate meu în conferință. Fac chestia asta și conferința pentru liniștea noastră. Nu să dăm explicații la nimeni, că noi nu suntem explicații sau să facem live-uri. Să înțeleagă toată lumea bine ce zic eu. Noi facem live-ul ăsta, nu cum fac alții să se bată pe Facebook. Țineți minte aspectul și poziția totodată. Eu nu fac mă live să mă bat pe live-uri. Sau să ne batem cu telefonul. Nu este nimic grav. Nu l-a tăiat nimeni pe frate meu, nu l-a omorât nimeni pe frate meu, nu i-a luat viață nimeni lui frate meu, nu e cum vorbiți voi și ce aduce toată lumea la cunoștință. A fost o simplă discuție amicală și atâta tot. E pentru liniștea noastră. Ca fiecare să-și vadă dreptul de poziția lui și de astele lui care sunt tari în gură și proști în meserie, fiecare. Ioane, vină în coace și învață-mă că nu știu cum să fac conferință. Trebuie să-ți dea cerere aici. Trebuie să-mi dea cerere? Da, da, da. Aramis, dăm cerere. Da, tu te duci, dacă stai. Nu cere, încearcă și pe ăla. Stai aici. Adăugat, da, te-ai jos. A, stai că-l adaug pe Nelson. Adaug. Nelson, pune-l pe Aramis să dă drumul la telefon, vezi că te sun. Mai uite, vedeți-vă fiecare, mă, dă treabă voastră, mă, vorbiți că-l tăie că ele. Nu există, mă, să moară în acasă mea. Și după 20 de ani, telefon care vrea să facă rău. Telefon care vrea să facă rău. Să facă rău. Ați înțeles? Ați înțeles? Ce faci? Ce faci, Nelson? Stai așa puțin. Ia zice ce faci dacă ai sunat și vorbit. Dă-i telefonul lui Lindu să te bată! Să te bată! Să te bată toată lumea! Ia tabă ce pățin pe Aramis, bă! Cine vorbește de astea, frate? Să fie pe capul lor! Să le dea Dumnezeu lor! Păi, acum până îți fie privat la 4.000 de persoane care cu uită aici! Că dacă există vreodată ca frate de copilul cu ea bătut, m-a nu să nu mai nu s-a dus până la frate! Dacă nu eram astăzi, tot la pustină! Are și are ceva? Da,
că te sună foarte multă lume pentru mine, că sunt tăiat, că sunt omorât. Mă, frate, îi spui tu o vorbă, dacă tu faci în live, poate și aduce mii de oameni pe live. Arami, închide! Dă-mi tu nu stai puțin! Am fost la țigani, ești a fost, n-am fost cu scandal, dacă mergeam pe scandal, mergeam cu 100.000 de țigani, mergeam. Am fost singur să vorbesc cu sala, cam o petrecere. Au sărit pe mine, n-am fost activ să mă omoare, să mă taie, n-am fost capabil, sunt bine sănătos, nu am bilea cu nimeni, sunt acasă și o să duc. A fost ce să mă joase. Masă, două cuvinte și gata. Hai! Cum ești, dar l-am închis pe fratii mei, a fost valabil să vadă lumea și vorbesc cu ce a zis fratii mei. Mă, fratii mei, dacă vrea să facă bele și mergea pe scandal și pe război, îți dai seama că mă jur pe măicuța mea și pe familia mea. Dacă mai trăia nici ăla din fașă la nimeni, nu ăștia, indiferent de smărtui că rătiți schema nici de ăștia care... Și-au luat pustiță și le-a dat Dumnezeu 2-3 lei și să crește ei smart, doi caratiști. Dar majoritatea rupt poliția, acum ai să vorbim pe față, noi nici n-am vrut să facem nimic. Și deja să ajung mor la copiii mei și copiii mei să moară. Dacă nu l-a luat pe frate meu poliția din casă, fără să vrem să facem nimic, fără să facem absolut nimic. Dar nu l-a luat deja din casă, dar nu stă mascații, dar nu stă poliție. Nu are nicio relevanță. Problema este că l-am arătat pe fratele meu la majoritatea oamenilor care vorbesc și am specificat și mai zic încă o dată, fratele meu, dacă mergea pe belea, mai vorbim de belea, știți cu ce se mănâncă beleaua, mă? Mă, știți cu ce se mănâncă smarduiala și caratele și cheioanul ăsta, mă? Terminați dreptului cu smarduiala, mă. Terminați, mă, că s-aud că a murit măicuța mea să moară. Dacă nu plânge și ăla din fășă, ține bunit, măi, ce dreptul-i viață, mă, pentru noi ați luat o raznă? Terminați, mă, dreptul cu vorbele, cu smardoi, cu karate, cu dansă. Terminați-vă cu vorbele, că greșea. S-au mâncat, frate, mi-un pumn, o palmă, ceva, murea. Pe noi nu ne interesează, mă, poliție, ce dreptul nu înțelegeți? S-a întâlnit imunții în viața asta. Aminte un pom, ați luat o razna? Vine-ți drept cu fiecare dintre voi, mă. Care vorbești, pus să fie de capul tău și de rasa ta și de familia ta și de copiii tăi. Și ce crezi? Pa!